Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi o să facem un nou tutorial în care o să te învăț cum să montezi un scaun de gaming. Nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, să bifezi opțiunea toate. Iar ca acest clip să fie recomandat și altor persoane pentru a ajuta, am să te rog frumos să urmărești clipul până la final. Astăzi o să vă învăț mai exact cum să montați un scaun de gaming. Prima dată, în momentul în care montăm, vom începe cu roțile, da? Asamblarea roților este foarte ușoară prin introducere și presare, da? Vedeți? Este foarte ușor. După vom pune acest suport, e un fel de cilindru de ridicare. La acest suport există posibilitatea să vă vină și anumite părți din plastic care să vă acopere acest suport de ridicare, dar nu la toate. La acest model eu nu am acele chestii rotunde din plastic, da? Nu la toate, da? Oricum se montează foarte ușor, nu este greu deloc, da? Următorul pas voi monta acest suport de spatele scaunului, da? De acest spate mai exact, cum bine vedeți și dumneavoastră. Cum bine vedeți și dumneavoastră, acest suport este montat. După, cum bine vedeți și dumneavoastră, vom pune acest suport de data asta pe partea unde stăm cu fundul pe scaun, da? Vom pune pe partea, bineînțeles, pe partea opusă. Hai să vedem. Exact. Să știți că nu este ușor și să filmăm și să montăm, dar fac un efort pentru dumneavoastră, pentru a vă învăța în cazul în care vă luați un scaun de gaming. Cum bine vedeți și dumneavoastră, această parte este montată. După, cum bine vedeți și dumneavoastră, scaunul vine băgat în acest suport, da? Uitați. Da, vedeți și dumneavoastră.
Da? După vom lua scaunul și vom băga fix în acest suport. Da? Vedeți că am montat această bară vine băgată fix în acest suport. Da? Vedeți și dumneavoastră. După vom monta brațul scaunului. Da? Iar acum vom monta această pernuță, da? Le vedeți și dumneavoastră, aici. Se ia aceste două, se ia pernuța, se bagă în interior, aici, da? Le vedeți și dumneavoastră, iar apoi se prinde, da? Cum bine vedeți și dumneavoastră, aveți și pernuța montată. Iar cum bine vedeți și dumneavoastră, scaunul nostru de gaming a fost montat cu succes, da? Vedeți și dumneavoastră, fără niciun fel de problemă. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult. Iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!